Uită ce lucru să nu mai faci dacă ții la silueta și la energia ta. Nu mai consuma carbohidrați simpli la micul dejun. Mă refer aici la pâine albă, la cereale, biscuiți și alte produse de patiserie, gemuri. Mă refer chiar și la fructe dacă nu sunt însoțite de un iaurt lângă. Când mănânci carbohidrați simpli la micul dejun, glicemia crește brusc. Corpul secretă insulină, apoi glicemia scade brusc. Asta înseamnă că în 1-2 ore te vei simți obosită, fără energie, îți va fi foame și vei avea poftă de dulce. Dacă mănânci un mic dejun bogat în carbohidrați zilnic, în timp vei observa mai multă grăsime în zona abdominală. Ce îți recomand să mănânci la micul dejun în schimb? Proteine și grăsimi sănătoase, adică iaurt grecesc, ouă, somon, brânză slabă, nuci, avocado, dar poți adăuga lângă și o cantitate mică de carbohidrați complexi, cum ar fi pâinea integrală, ovăzul sau fructele de pădure.